Toată viața am dorit eu sufletul să mi-l hrănesc cu amăginile deșarte, voia să mi-o împlinesc. O, aleluia, este Iisus, cel pe care l-am aflat. El mi-a dat în dar viața, sângele lui m-a iertat. M-am prândit doar cu iluzii, am trăit pe clar. Ești izvor de apă vie, pâinea vieții, Doamne, ești. Ești nespusă bogăție, Doamne, cât de mare ești. O, aleluia! Domnul. Haideți să deschidem cuvântul Domnului în această seară, Cartea Sfântă, Scriptura, la Faptele Apostolului, capitolul 27, o să vă citesc câteva versete. Am avut pe vremuri în ciclu de predici de aici, am și uitat cum s-a numit. Cred că era prin furtună, spre cetatea eternă, ceva de genul acesta. Dar acum, în această seară, o să vă citesc doar 5 versete din 27, fapte 27, de la versetul 20 la versetul 25. Soarele și stele nu s-au văzut mai multe zile și furtuna era așa de puternică încât la urmă pierdusem orice nădejde de scăpare. Oamenii nu mâncaseră de multă vreme. Atunci Pavel s-a sculat în mijlocul lor și a zis: oamenilor, trebuia să mă ascultați și să nu fi pornit cu corabia din Creta ca să fi scăpat de această primejde și de această pagubă. Acum vă sfătuiesc să fiți cu voie bună, pentru că niciunul din voi nu va pieri și nu va fi altă pierdere decât a corăbiei. Un înger al Dumnezeului, căruia sunt eu și căruia slujesc, mi s-a arătat azi noapte și mi-a zis: nu te teme, Pavele, tu trebuie să stai înaintea cezarului și iată că Dumnezeu ți-a dăruit pe toți cei care merg cu corabia împreună cu tine. De aceea, oamenilor, liniștiți-vă, căci am încredere în Dumnezeu că se va întâmpla așa cum i s-a spus. Amin. Amin. Ședeți. Dacă citiți capitolul 27 din Faptele Apostolilor, ultimele capitole din Sfânta Scriptură, urmează capitolul 28 din Faptele Apostolilor, vă rog să mentați, este drumul lui Pavel la Roma. Și dacă citiți cu atenție capitolul 27, parcă e Iliada și Odiseea lui Homer, sau cel puțin Moby Dick al lui Melville. Adică un fel de un fel de scenariu fantastic, un film aici, până la urmă.
Pentru că ce s-a întâmplat? Sfântul Apostol Pavel a avut o frământare acolo acasă la el cu privire la Iisus Hristos, pe care a împărtășit-o oamenilor și oamenii n-au suportat cuvântul acesta. Și el, în momentul în care oamenii au venit împotriva lui, el a spus: Domnule, eu nu sunt cetățean evreu, deși avea dublă cetățenie, dar le folosea cam cum avea nevoie. Deci eu sunt cetățean roman și eu cer să mă judece cezarul. Adică au trebuit să-l ia din Tars, să-l ducă până, sau din Ierusalim, să-l ducă din Ierusalim aici, până în Roma, să fie judecat de cezar, pentru că era roman. Spune cuvântul lui Dumnezeu că i-au și spus la un moment dat că dacă n-ar fi cerut să fie judecat de cezar, Pavel, ar fi fost eliberat. M-au avut el ținut morții să se întâlnească cu cezarul la Roma. E bine, el n-a mers la Roma ca turist. Spune cuvântul lui Dumnezeu că mă duc să văd și eu Roma. Nu, s-a dus să se întâlnească cu cezarul și a spus Pavel, încă mai era naiv, să mi se facă dreptate. Crezut că cineva face dreptate vreodată la unui creștin, unui pocăit. Da. Suntem cu toții pe drum, pentru că dorim să ne întâlnim cu cezarul ca să ni se facă odată dreptate. Dar pe drumul ăsta, până ne întâlnim cu cezarul nostru acolo sus, mai trec și vor veni și furtuni. Nu toate zilele sunt frumoase, nu toate zilele sunt cu soare. Furtuna a venit, spune cuvântul Dumnezeu, s-au îmbarcat împreună cu cei care conduceau corpul de, eu știu, de garnizoană, care le scortau până la Roma pe el și pe alții, erau mai mulți prizonieri în corabie. Spune că pe cel care conducea convoi acesta se numea Iulius, probabil un sutaj roman, i-au îmbarcat pe o corabie de cereale, i-au dus, a venit o furtună fantastică acolo, știți cu toții că au ajuns până când au vrut ca să ucidă militari pe ostateci, pentru că au zis, băi, dacă îi pierdem pe ăștia în furtună, ne întreabă Roma până la urmă unde-s. Mai bine omorăm noi și spunem că am ucis. Unii voiau să o omoare, alții spune cuvântul lui Dumnezeu că s-au resemnat, n-au mai făcut nimic, au căzut în depresie și în deznădejde în timpul furtunii. Marinarii au vrut să fugă, culmea, au vrut să taie parâmele și au vrut ca să plece cu ultima corabie, de fapt, ultima barcă ce aveau, sau singura barcă, nu ultima, singura barcă de salvare pe care aveau vrut să fugă marinarii cu ea. Se lase pe tot să moară în apă. Dacă Pavel a zis, fiecare să ia câte o scândură sau câte o răbășiță de corabie să scăpăm de aici. E bine, unii dintre ei spune cuvântul lui Dumnezeu că au încercat tot felul de lucruri, că zice că au început să ridice vele, să le coboare, alții au început să arunce grânele din corabie. Corabia era plină de grâu. O să cam arunca cu noi tot avutul nostru, numai să scăpăm. Păi ce mai contează câți bani ai când ai cancer? Deci momentul în care vine furtuna peste tine, dai tot, te duci, faci, numai toate rămân nesemnificative. Atunci vinzi tot, numai ca să fii sănătos, să scapi în furtuna asta cu ceva. Tot dai, nu te mai gândești că ai dat în pierdere sau că au fost prea scumpe medicamentele care le-ai luat. Se întâmplă în viața noastră asemenea furtuni când facem tot felul de manevre până la urmă și tot nu ne spune. Cu mâinile noastre am aruncat uneltele corăbiei, adică culmea, să-ți arunci și cârmă. Nimic. Ne-am lăsat în voia valorilor. Spune cuvântul Dumnezeu. Toată lumea era neliniștită pe corabie, numai Pavel era liniștit. Știți de ce? Îi promisese Dumnezeu că va ajunge la Roma. Și l-a crezut. Deci era foarte liniștit și mai știa ceva. Că Iulius, comandantul oamenilor ostașilor, trebuie să-l ducă. Înseamnă că nu moare nici Iulius. Și a știut că numai corabia se prăpădește. Nimeni, 276 de oameni au fost în corabie, nimeni nu va muri. În momentele acestea, când vine furtuna, spune Biblia că patru ancore au vrut să arunce în apă ca să salveze corabia. Până rămâne le-o tăia pe toate. S-au salvat fiecare cum au putut. Pavel vine cu 3 ancore pentru noi și ne spune în felul următor. Când va veni furtuna peste viața voastră, când se va prăbuși familia, că e o furtună, când se vor prăbuși planurile voastre, tot ce ați făcut pentru viitor, visele pe care le-ați avut, când sănătatea va fi șubredă, când relațiile voastre vor fi proste, când chiar și cu Dumnezeu lucrurile nu vor merge bine, mai sunt niște ancore pe care puteți să le aruncați. Există tot felul de furtuni, economice, sociale, trupești, fizice, spirituale în viața noastră. Diavolul, să știți că este maestrul în a face, a suflat peste valuri și peste
ca să fie furtună. Adică diavolul vrea să ne prăpădească, să înțelegeți. Trebuie să stăm tari și vreau să nu uitați aceste trei ancore pe care Pavel zice că trebuie să le aveți atunci când vine furtuna peste dumneavoastră. Și prima ancoră pe care Pavel spune că trebuie aruncată atunci când vin furtunile peste noi, sau o ancoră pe care trebuie să te bazezi, este aceasta: frații și prieteni adevărați. Frații și prieteni adevărați. Duceți-vă cu mine la versetul 1 al capitolului. După ce s-a hotărât să plecăm cu corabia în Italia, da? La Pavel și pe alții, pe Pavel și pe alții câțiva întemnițați, i-au dat pe mâna unui sutaș al cetei de ostaș, Augusta, numit Iulius, da? Bun. Ne-am suit. Stop! Ne-am! Ne-am suit în corabie. Cine? Deocamdată 100% cine a scris Faptele Apostolilor? Luca. Doctorul era cu el. Deci cel puțin un prieten. Pavel nu era singur acolo. Pe Pavel, pe Luca nu l-a arestat nimeni. Luca nici n-a cerut să meargă să întâlnească cu Cezarul. Ce căuta Luca pe corabia aia? Pavel era bolnav. Nu odată spunea că are un țepuș în el. În pușcăria din Roma, Luca a rămas cu el. Avea nevoie de doctor lângă el. Și atunci a zis, uite-s cu tine aici pe corabie, mă duc și eu. S-a urcat. Unul, cel puțin un prieten avea. Ne-am suit în corabie de la Andramit, care avea să meargă pe coasta Asiei, și am pornit. Aveam cu noi al doilea prieten, pe Aristarh Macedonianu din Tesalonic. Numai mai ieri terminai tesalonicenii cu dumneavoastră și vă spusei că biserica aceea a fost o biserică bună. Iată că unul convertit din biserica din Tesalonic n-a mai rămas prea multă vreme în biserica aceea, ci a plecat după Pavel. Și spune cuvântul Dumnezeu că acest Aristarh era cu ei convertit în timpul predicării. În Fapte 19 era cu Pavel în Efes. În Fapte 20 era cu Pavel în Ierusalim. Și îl vedem acum în corabie dus spre Roma, același Aristarh. Deci avea doi prieteni cu el, pe Luca și pe Aristarh. Acum vă rog să notați versetul 3-5, acum ascultați, mergem mai departe. A doua zi, deci versetul 3, să vedeți alți prieteni. Am ajuns la Sidon și Iulius, care se purta omenos cu Pavel, i-a dat voie să meargă pe la prietenii săi și să fie îngrijit de ei. S-a oprit corabia într-un port. Știți ce a făcut Pavel? Agenda. Unde suntem, zice? Păi zice că suntem în Sidon. Serios? Hai să vedem pe cine am din Sidon. Și ieși prietenii. Îți bolnav, mă duc să mă îngrijească și ei. Când vii? De seară. O zi întreagă cu prietenii, cu Aristarh, cu Luca și cu cei din Sidon. Niciun om nu e insulă. Când îți merge bine, n-ai nevoie de prieteni și de frați buni. Nu. Numai când e furtună, ai nevoie de ei. Poți trăi toată viața ta fără ei, dar nimeni nu o să-ți garanteze că nu o să ai decât soare. Știi când ți-aduci aminte de numerele lor de telefon? Când ajungi până aici, în decantor, atunci ți-aduce aminte de toți, prietenii, și de Luca, și de Aristarh, ți-aduce aminte că ai în Sidon niște prieteni. Ascultați ce vă spun în seara aceasta. Cei mai mulți oameni care scriu după ajutor nu au prieteni. Cei mai mulți oameni care scriu că au probleme nu au frați buni lângă ei, nici biserici care să-i susțină. Cei mai mulți oameni care îmi scriu, de obicei plimbă un câine seara pe stradă. Și când ajung acasă, își pun o pisică în poală când se uită la televizor. Atât au. Dacă stai și vorbești cu ei, o să spună câte năzdrăvânii le face pisică. Pechinesul.
bișonul. Și pe când ajungi în necaz, nu te poate ajuta nici bișonul, nici pechinezul, nici pisica, indiferent cât de dulce. Sunt o grămadă de oameni care n-au prieteni pentru că s-au specializat în a nu avea prieteni. Și-au trăit acasă pentru că, știi, prietenii te rănesc câteodată. Mai bine să n-ai decât să aibă cine să te trădeze. Dacă ar fi să aleagă Iisus Hristos astăzi iar 12 ucenici, pe Iuda 100% care l-ar alege. Prefer ca să mă lovească-mă cel neprihănit. Prefer ca să mă lovească prietenii și să fiu dezamăgit din cauza lor, decât atunci când am nevoie de ei să nu găsesc niciun contact. Ați înțeles ce am zis? Aricii nu se pot îmbrățișa, pentru că au țepi. De acasă pornește tot asta. De acasă. Discuția auzită de mine. Zice, mamă, pot să mă duc să mă joc cu Florin? Mamă, din bucătărie. Dar zice, tu știi că nu-ți place de Florin, că nu-i bea bun. Atunci zice, atunci pot să mă duc să mă bat cu el? Ceva trebuie să facem cu Florin. O ne jucăm cu el, o ne batem cu el. Păi dacă mama zice că Florin nu bea bun, păi dă-mi voie să mă duc atunci și mă bat cu el. Că cu băieții răi trebuie să te bați. Cu băieții buni trebuie să stai. Mereu ni s-a spus când ieșiți pe stradă, aveți grijă pentru că vă fură țiganii, vă bagă în sac, vă iau chineză și vă mănâncă. Strada nu e altceva pentru noi decât ne mirăm de ce nu mai ies copiii din casă. De ce sunt singuri? De ce au 5.000 de prieteni pe Facebook și n-au nimic de fapt? Când mor teribil de singur. I-am ținut în casă pentru că strada totuși e plină de aveți grijă, mă. Avem noi povești îngrozitoare cu ce s-a întâmplat la colț de stradă. Și am stat acasă pentru că nu e așa, ce frumos e să stai între pereți. Dar viața nu poate să fie numai acolo. N-are cum. Aristotel vorbea despre trei tipuri de prietenie. Există în primul rând, spunea Aristotel, prietenia plăcerii. Adică îți place să stai cu persoana respectivă. Aristotel zice că chiar dacă la ăla nu-i place să stea cu tine, dar există o prietenie a plăcerii, că băi, lângă omul ăla mă simt bine, mă. Ascult niște cuvinte extraordinare, mă încurajează. Aici nu trebuie să fie reciprocitate la prietenia plăcerii. Dacă ție îți place cu cineva, stai ca scaiul de oaie lângă el, e prietenul tău. Fii deșteaptă și deștept. Fă-ți asemenea prieteni. Câștigă de pe urmă lor. Există, după aceea, spunea Aristotel, prietenia utilității. Stai cu cineva că ai un profit. Adică, ăsta e care, nu, îți duce geanta, îți face o grămadă pentru că, vorba aceea, de la ei nu mi-e cu mâna goală niciodată. Mai ales cunosc pe o grămadă. În momentul în care ajungi într-o funcție publică, ai din ăștia, utilitari. Maidanezi din ăștia, care din toate devin utilitari. San Bernard. Când ajungi primar, atunci te trezești cu încă 50 sau sus, sau dacă ai bani, de obicei se lipăți de tine imediat. Pac, pac, pac. Și apoi spunea Aristotel că există prietenia virtuții, când între doi prieteni există admirație reciprocă. Asta se numește virtute. Dom'le, suntem prieteni pentru că admirăm amândoi ce facem, ce face celălalt, sau felul lui de a fi. Prietenii, zice, se cunosc la nevoie. Nu, adevăratul prieten nu te lasă la greu, ce Sfânta Scriptură. O ancoră fantastică e prietenul. Nu trebuie să ai unul din acela care, v-am povestit odată dincolo în cealaltă biserică, când au venit după doi tineri, așa, mergeau în pădure să culeagă zmeură, au fugit un urs. Hai să fugim, zice unul dintre ei. Să mergem cât putem de repede. Zice, nu o să putem să biruim ursul. Fuge mai repede ca noi. Păi zice, eu nu vreau să mă pun cu ursul, eu vreau să ajung înaintea ta numai.
Serios? Serios? Vrei să iei locul întâi și pe mine să mă lași în brațele ăla? Ascultați-mă. Mă rog din toată inima ca Dumnezeu să ne ajute ca să avem asemenea oameni lângă noi. Lăsați câinii, frumoși și pisicile. Căutați un om, chiar dacă vă va răni. În vremuri de necaz, aveți nevoie de el. O ancoră puternică este că nu e singur atunci. Spune Pavel, am putut să trec mai ușor peste furtuna care a venit peste mine, pentru că a fost cineva lângă mine. Luca, Aristar, prietenii Sidon, a fost fain. Bun. A doua ancoră este un cuvânt de încurajare pe care trebuie să-l ai atunci de la cineva. Când treci prin furtuni, ai nevoie de un prieten în primul rând și în al doilea rând, ai nevoie de un cuvânt de încurajare. Cuvântul Dumnezeu spune că a venit un înger, da, mergem mai departe, versetul 23 în textul din 27, un înger al Dumnezeului căruia sunt eu, adică eu sunt a unui Dumnezeu, zice Sfântul Apostol Pavel, căruia îi slujesc acestui Dumnezeu, mi s-a arătat azi noapte și mi-a zis, nu te teme, Pavele, că tu trebuie să stai înaintea cezarului, acolo ajungi. Este interesant că nici unul dintre prieteni nu i-a spus cuvântul acesta, nici Luca, nici Aristar. Dumnezeu a trimis direct un înger din cer ca să-i dea un cuvânt de încurajare. Au avut acest vas mare. Am citit astăzi, n-am băgat de seamă, știți ce au făcut? Când a început vasul să dezmembreze, eu nu știu dacă e o practică uzuală, au tras parâmele prin spatele vasului și l-au legat, l-au împachetat, să nu se dezmembreze lateral. Gândiți-vă ce furtună a fost, că n-am mai auzit de asta până acum, că zice că am tras funile pe sub noi și am legat vasul. O zis, băi, pleacă. Bă, ce-au aruncat grâu, bă, ce-au legat vasul. Adică, și-o dat seama că nu mai există scăpare pentru ei, într-o mediterană înfuriată, în venirea iernii. Și spune cuvântul lui Dumnezeu că au aruncat tot din corabie. Și speranța au aruncat. Ultimul lucru pe care l-au aruncat a fost speranța. Sunt momente în acestea. Nu trebuie nimic altceva decât te gândești că trebuie să o iei de la capăt iar. Mi-aducem aminte astăzi, stând în pat, stai jumătate de oră în pat, de la 3 până la 3 jumătate. Mă gândeam astăzi de câte ori a falimentat tata și cu mama financiar. Am muncit ca proști, am muncit ca mașinile. Am falimentat odată, mi-aduc aminte, nu știu ce a făcut tata, nu știu ce chestii cu niște țiglă care a dus în câmpia turzii, mi-a luat tot, a rămas fără bani. Am lucrat iar, am muncit toți, am mai strâns ceva bani, pe ce a venit unul să-i dăm bani împrumut. Tata era mână largă, inimă, zglobie, n-avea treabă, i-a dat toți bani. Niciodată, nici până astăzi. A rămas fără bani în casă. Când zic fără bani în casă, era o problemă cu pâinea până a doua zi. Ne-am redresat într-un an, doi, trei, am muncit iar ca robii. A venit după aceea spitalul de neuropsiatrie din Ștei. Tata era de serviciu noapte în care un nebun a ars, adică a prins grajdul cu porci. Au ars toți porcii din spitalul din neuropsiatrie din Ștei. Tata a trebuit să plătească toți porcii. Am falimentat iar, nu mai aveam nimic. Apoi chiar la sfârșitul, când ne-am revenit și a venit și Revoluția, ultima dată am pus bani la Caritas, ce-am mai avut. Stoica. Automat m-am mutat în biserica din Beiuș pentru că mi-a spus la țigănești, du-te membru acolo aici că sunt o grămadă care sunt aceeași nenorocire ca și tine și o să te pot. Mai întăriți unul pe altul.
De fiecare dată, în toate necazurile astea și în toate falimentele prin care am trecut, întotdeauna am avut un cuvânt de încurajare din partea Domnului, care ne-a ținut cu mintea întreagă. Deci mi-am adus aminte astăzi de câte ori am falimentat și apoi am căutat să văd, să-mi aduc aminte de câte ori ne-a încurajat Dumnezeu în momentele alea. După fiecare faliment, Dumnezeu ne-a zis un cuvânt: nu te teme, vă ajut. Sunteți proști, las că vă ajut. Asta este. O să treceți pe multe, ascultați-mă. Prin multe o să treceți. Și nu vă vor trebui nici bani, nici cunoștințe că le aveți, nici timp. Poate că o să aveți destul. O să vă trebuiască un cuvânt. Un frate să te sune, să spune: sunt cu tine. Să nu te lași. Dumnezeu are ultimul cuvânt în univers. Să nu te clatini. Un înger a spus lui Pavel: nu te teme, Pavele. Spuneam dimineață că în ultimul timp, în ultimii 2000 de ani, îngerii vin din ce în ce mai rar. Și că de fapt, dumneavoastră trebuie să faceți lucrarea îngerilor. Să vă duceți să le spuneți oamenilor: nu te teme. Dumnezeu e cu tine. Dumnezeu te ridică. Dumnezeu te binecuvintează. O vorbă bună spusă dă aripi, speranță. Spune cuvântul lui Dumnezeu că pe Barnaba l-au numit Barnaba, că îl chema Iust. L-au numit Barnaba, cum adică? Fiul mângâierii. Știi ce făcea Barnaba toată ziua? Auzea că cineva are în necaz, în spital, i-a fugit pruncul de acasă, fata sămărită cu nu știu ce, dădea telefon. Va fi bine. Va fi bine. Nu te lasă Dumnezeu, nu ne lasă Dumnezeu. Întotdeauna avea un cuvânt ziditor. Nu vă dați seama ce mult contează să ai oameni care să știe să planeze un conflict. Unul care să aibă un cuvânt bun. Tipul ăla de om liniștit, așa, care parcă inspiră încredere, ca Viorel Blaș, de exemplu, să zic așa. Când îl vezi serios, oriunde mă duc cu el, aș putea negocia cu el și între evrei și orice. Nu. Palestinieni. Omul ăla care să știe că poate să spună ceva. Eram într-o biserică urmă cu câțiva ani de zile. Jumate români trebuia să avem, m-au trimis ăștia de la cult pe vremea aceea, o ceartă zdravă în biserică între români și țigani. Era cea mai bună soluție atunci ca fiecare să-și facă biserica lui și drumul lui, pentru că țiganii aveau un fel de a cânta, românii altfel, după aceea nu se mai pocăiau românii pentru că cea că e biserică de țigani, nu se mai pocăiau țiganii că cea că e biserică de români, că avea orgă, era o întreagă hărmălaie, extraordinară era acolo, în biserică. Ceartă! La care nu mă aud pe unul, zice: să taci, îi spune la fratele rom care era acolo, țigan, să taci din gură, zice, că ați mâncat lepetele în Viena, în Austria le-ați mâncat. Deloc o tăcut toți. Era argumentul fantastic. Voi să tăceți din gură că ați mâncat lepetele, zice. Nu bine. La care se scoală un român, mi-am dat seama că omul ăla are pe Dumnezeu în el. Zice: nu mâncate lebedele, zice, din Austria. Nu țiganii le-au mâncat. Noi românii le-am mâncat, zice. Că țiganii nu știu să note. Să neacă ca țiganul la mal. Argument copleșitor. Toți am tăcut. Pace, pupături. Totdeauna e nevoie de un cuvânt ca acesta. Spuneam ieri, sunt oameni care sunt oameni încurajări. Povesteau, Domnule, zice, eu când vreau să-mi încurajez soția, soțul, copiii, părinții, nu? Faci ceva, trebuie să faci ceva. Eu când îmi încurajez soția, zicea, eu m-am apuc și spăl vasele. Nu, încurajează-ți tu soția fără să spăl vasele. Spuneam miercuri
Și repet lucrul acesta, am citit într-un studiu, 50% dintre divorțuri se mulțește rata divorțului cu 50%. Pentru bărbații care spală farfurii în casă. Pentru că până la urmă o femeie are nevoie de un bărbat puternic, unul care să stea pe afară, să stea cu securea în mână, să crape butuci, să aducă căprioare acasă, pușcate după cap. Bărbatul ăla transpirat, cu drujba în mână. Tu speli vasă. Faci goblen. Te epilezi. Îți dai unghiile cu lac. Păi femeia nu mai știe la un moment dat pe cine are în casă. Și va divorța. Adică trebuie să înțelegeți un lucru extraordinar de important. Când încurajați pe cineva, fiți oameni aceia care să știți că putem trăi din asta toată ziua. Cu asta și slujba noastră. Nu tăceți, că spune, mă, nu-l pot ajuta cu nimic. Nu spuneți asta. Îl putem ajuta cu un cuvânt. Dacă n-ai bani, ai gură. Aveți un cuvânt de încurajare. V-am povestit de atâtea ori despre un pianist polonez. Duceți-vă acasă și ascultați puțin ceva de Jean Paderewski. Nu știu dacă dumneavoastră știți, băiatul ăsta roșcovan, polonezul acesta, a vrut să fie pianist. Știți ce au spus profesorii de muzică de la școală? Nu o să poți să fii pianist niciodată că ai degetele pe gros, ci scurte. Având degete butucănoase, nu poți să fii pianist. Lor sfătui să-și ia un fligor din ăla, un trombon sau ceva, un obiect din ăla mare, pe cap să cânte cu el. 3 luni de zile s-a chinuit, nu a reușit, că a zis că măcar pentru ăla am degete. S-a întâlnit cu marele, cu maestru Arthur Rubinstein, poate pe cei mai mari pianiști ai lumii. Și a zis, ce faci? Păi când la instrumentul ăsta? Dar ce ai vrut? Pianul? Hai să te aud. A cântat puțin la pianul acela cu degetele lui groase și butucănoase. Și a zis ăsta, băi, să știi că este ceva în tine, dă-i drumul. Cât crezi că poți pune pe zi? Zice, m-am mâncat gura pe dinainte când am auzit că mă laudă Arthur Rubinstein. O zis, pot pune de o zi, de o parte, 7 ore pe zi. Pentru ca să facă... Să persevereze în ceea ce fac aici. 7 ore pe zi, o zis. Și așa a ajuns marele Jean Paderewski. Pentru că cineva l-a încurajat. O zis, mă, se poate face ceva. Nu-i greu. Din ăștia care dau cu apă pe tine și spun că nu o să poți să faci nimic niciodată, sunt destui. Când ajungi în furtună, ai nevoie de prieteni adevărați? Când ajungi în furtună, ai nevoie de un cuvânt de încurajare? Când ajungi în furtună, o ancoră, o ultimă ancoră, ai nevoie de mâncare adecvată. Ai nevoie de mâncare adecvată. Citiți cu mine versetul 33, versetul 34. De aceea vă rog să mâncați, zice Sfântul Apostol Pavel, celor din corabie, că lucrul acesta este pentru scăparea voastră și nu ni se va pierde niciun păr din cap. După ce a spus aceste vorbe, a luat pâine, a mulțumit lui Dumnezeu înaintea tuturor, a frânt-o și a început-o să mănânce. De 2 săptămâni nu mâncaseră nimic. În versetul 36, dați-mi voie să mai citesc, toți s-au îmbărbătat atunci și au luat și ei și au mâncat. Îi spune mare lucru. De obicei, când un om ajunge necaz, nu mai mănâncă. Mulți zice, domnule, nicio problemă nu e că am de unde lăsa. Nu. Nu atunci. Nu atunci. Lasă că ai momente bune. Păi niciun om stresul nu l-a îngrășat. Stați liniștit. Foametea nu l-a slăbit. De obicei ne îngrășăm în vremuri bune, nu în vremuri de prigoană. Noi trebuie să fugim. Dar nu la asta vreau să mă refer eu astăzi. Corabia s-a făcut praf, spune cuvântul lui Dumnezeu. Nimeni n-a murit. Au ajuns pe insulă. Și spune cuvântul Dumnezeu că pe insula aceea Pavel a vindecat oameni acolo. Pe insula aceea a provădit cuvântul Dumnezeu și oamenii s-au pocăit. Diavolul n-au vrut ca să ajungă acolo. Dar n-au ajuns acolo până când n-au mâncat înainte.
Pentru mine e foarte important asta. Eu știu un singur lucru, că pe Ilie l-au hrănit, Dumnezeu l-a hrănit în mod miraculos, prin corpi. Apoi l-a hrănit Dumnezeu prin văduvă. Apoi l-a hrănit Dumnezeu prin înger. Dar noi suntem oamenii care trebuie să înțelegem că necazurile noastre avem nevoie de ceva foarte important. Poporul lui Israel a fost hrănit de Dumnezeu în pustie, în chim miraculos, cu pâine, mană din cer și cu prepelițe. Poporul Dumnezeu. Pe noi, Dumnezeu ne hrănește în mod miraculos, cu pâine și cu vin, la cina sfântă. Duminică trebuie să mâncăm. Duminică e masă. Poate că vă gândeați că o să vă spun, pe voi care treceți prin furtuni, vă ajută mâine să ieșiți cu noi ca să mâncați ceafă. Nu. Pe cei care treceți prin furtuni acum, duminică să fiți la masă cu Domnul, să nu lipsiți. Să nu lipsiți. Pentru că atunci când ești în necaz, ai nevoie de trei ancore. Ai nevoie de un prieten bun, ai nevoie de un cuvânt de încurajare și ai nevoie să mănânci bine. O grămadă dintre dumneavoastră, când aveți probleme, vă simțiți suficient de nevrednici și faceți prostia să nu mâncați. De când nu te-ai împărtășit, frate? De 6 ani. De 5 luni. De ce nu ești vrednic? Când spui că nu ești vrednic, stau lângă cel mai mare păcătos din biserică în clipa aceea. Dar nu păcatul pe care crezi tu că l-ai, ci unul mult mai mare. Că tu crezi că uneori ai fi vrednică sau vrednic să iei cină. M-ați înțeles ce am zis? Noi niciodată nu luăm cina prin meritele noastre. Niciodată cina n-are treabă cu meritele unui om. Cina Domnului are treabă cu meritele lui Iisus Hristos, cu trupul și sângele lui care se varsă pentru noi. Tu n-ai termometru să știi când ești vrednic și când nu ești vrednic. Tu nu poți anula harul lui Dumnezeu ca într-o lună să-ți iei cina Domnului prin meritele tale. Pentru că dacă ai avea merite tu, înseamnă că cina aceea e plătită de tine. Asta o faci la restaurant, fratele și sora mea. Aici e casa Domnului. Aici întotdeauna ești datoare lui Dumnezeu. Întotdeauna ești dător lui Dumnezeu. Aici mâncăm din trupul și sângele lui Iisus Hristos și de plătit plătește El. A plătit El și va plăti El. Știți cine spune ție când treci pe necazuri că n-ai voie să iei cina? Satana. Pentru că Satana vrea să mor de foame. Povestea unul dintre scriitorii francezi, muri la 31 de ani împușcat, Pernod, și omul acesta povestea că atunci când a trebuit să-l ia în armată, era în jurnal, ultima carte, i-au publicat-o postum, după ce a fost împușcat de către nemți. Spunea Pernod, când m-am dus în seara aceea și am auzit că mă încorporează și mă duce în război, nu știam ce să fac. Aveam o frică în mine, zice, și o ură, mă, tă pe noi pe sărași ne ducem. Din satul nostru, spunea Pernod, nu mă lua pe mine. L-a lăsat pe pruncul notarului, l-a lăsat pe pruncul directorului de la școală, l-a lăsat pe pruncul primarului, pe ei l-a lăsat pe toți, deși erau colegi cu mine. M-a dus pe mine. Nu știu câți frați erau acasă, vreo 6 sau 7 au fost acasă. Eram atât de frământat în mintea mea și atât de zăpăcit și de trist, încât m-am dus la preot. Erau catolici. Și a spus, părinte, mâine dimineață trebuie să plec pe front. M-au luat. Ce să fac? Nu știu ce să fac. Spune ce să faci, o să-ți, părintele, pune-te pe genunchi. M-am pus pe genunchi, s-a dus preotul în altar, mi-a adus pâine și
mi-a dus vin. Mi-a băgat în gură azima și mi-a dat să beau din paharul de vin. Am plecat pe front, mâncând în noaptea aceea pâinea vieții pentru vremea morții. Profetice cuvinte a zis. L-am pușcat exact în cap. Pâinea morții, pâinea vieții pentru vremea morții. Duminică ai o șansă uluitoare. Pâinea vieții pentru vremea morții. Ai nevoie când treci pe necazuri de un prieten. Ai nevoie când treci prin necazuri de un cuvânt bun. Și ai nevoie când treci prin necazuri să mănânci bine. Să nu spui nu. Astea cele trei ancore ale vieții, dacă vă căutați, nu să mai găsiți altele. Pentru că ele sunt, au de-a face cu tot universul ăsta în care ne mișcăm noi, strâmt și limitat, ce-i drept. Și ajung ancorele acestea. Poți să fii tu un prieten pentru cineva care trece pe necaz. Poate că nu treci tu prin cuptor astăzi. Poți să spui tu un cuvânt pentru cineva. Și poți chema pe cineva duminică la cină. Poate că e ultima dată când se împărtășește. Toți suntem pe front. Și nu uitați că suntem pe front cu cel mai mare dușman care poate să existe vreodată. Cu diavolul. Un diavol care lucrează de multe ori prin părinții noștri, prin prietenii noștri, prin oamenii de lângă noi. Un diavol care lucrează, un satană care lucrează de multe ori prin tot felul de ispite neașteptate. Avem nevoie de el, de Domnul, în războiul ăsta. Pe Domnul nu o să-l găsiți undeva pe afară, ci foarte aproape. Pe Domnul găsiți consultând de multe ori o agendă telefonică. Pacea vă găsiți de multe ori. Venind la biserică. Haideți să ne ridicăm în picioare. Toți ar fi bine să ne rugăm în seara aceasta. Se spune în Domnul așa. Dă-mi, Doamne Dumnezeule, putere să merg înainte. Când trec prin furtuni, dă-mi un prieten. Dar până atunci ajută-mă să fiu un prieten bun pentru cineva. Până trec prin furtună, Doamne, ajută-mă să am un cuvânt de mânghiere pentru cineva. Și atunci dă-mi-l Tu când trec prin furtună. Și ajută-mă, Doamne, ca duminică să fiu cu Tine la masă. Să mănânc pâinea vieții și să beau vinul vindecării. Ne rugăm cu toții Domnului. Amin.
Eu n-am să te las ca să pierd când treci prin necazul cel greu. Atunci când mă chemi în dureri, eu vin, m-a promis Dumnezeu. Chiamă-mă în ziua cea grea, când nori de necaz vor veni. Ziua s-a dus, e târziu și singur în noapte rămâi. În jurul tău totu-i pustiu și-o piatră îți spui că bătâi. Chiamă-mă și am să vin și-o scară la ce voi înălța. În noapte sub cerul să fie El. Amin. Mulțumim, Doamne, pentru seara aceasta, pentru tot ceea ce ne dai, pentru tot ceea ce avem din mâna Ta, pentru toată dragostea Ta. Mulțumim, Dumnezeule, că ne-ai învățat și în seara aceasta cum să trăim și să trecem prin furtunile vieții, cu un prieten lângă noi, cu un cuvânt de încurajare și venim la masa Ta. Doamne, fie binecuvântată lucrarea pe care o face în mijlocul nostru. Pentru prieteni și oaspeți mulțumim. Pentru cei care sunt și vor fi cu noi la părtășia și la ceai, te rog să binecuvintezi părtășia aceasta noastră. Și mâine să ne dea un timp frumos și duminică să fii cu noi la cina sfântă. Pentru toate numele Tău să fie lăudat în veci de veci. Amin. În veci de veci. Amin. Și împreună să rostim și har Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea Tatălui din ceruri și împărtășirea Sfântului Duh să fie și să rămână cu noi toți. Amin. Dați-vă mâna, ziceți-vă binecuvântări. Vă așteptăm în curtea bisericii la ceai, nu vă grăbiți. Fii binecuvântată România, oriunde te afla. Rog slujitorii să nu se disperseze imediat, pentru că avem de făcut o rugăciune împreună. Seară frumoasă tuturor.